Salutare, mă numesc Șibanu Andrei, am alături de mine pe domnul Câmpeanu Cristian. Mă ajută să prezint tricoul și firma Votwear. Tot mi s-a cerut ca să reprezint, să povestesc mai exact despre acest tricou și cum funcționează, așa că a venit momentul. Ok, acesta este tricoul Votwear. Este alcătuit într-un material foarte dur și foarte rezistent. Deci el merge pentru mai multe sporturi, de la wrestling, box, lupte, până la fitness, desigur. Ce vreau să vă zic despre el este că este o invenție foarte bună și formidabilă. De ce? Cum vedeți, aceste două benzi care se află la nivelul brațelor, al bicepsului și al tricepsului, ce fac ele mai exact? La momentul închiderii, pentru că sunt formate din mai multe nivele, în momentul închiderii 1, 2, 3 și 4 faci restricția vaselor de sânge. Ce înseamnă asta? Ocluzie sau restricția vaselor de sânge. Odată ce tu ai strâns această bandă, mușchiul o să lucreze foarte greu. De fapt, el nu lucrează greu, are impresia creierul că mușchiul lucrează foarte greu din cauza acestor benzi care se află la nivelul brațului. Odată tu ce faci strângerea bicepsului și al tricepsului, are loc restricția vaselor de sânge. Când are loc restricția vaselor de sânge, mai mult acid lactic se formează în mușchi în momentul sportului. Odată ce formezi acid lactic în mușchi, dai informații creierului și glandei pituitare ca să secrete mai mulți hormoni. Hormoni de creștere, testosteron și așa mai departe. Se întărește sistemul imunitar foarte mult și te ajută la creșterea în masă musculară. Dar nu este doar atât. Printre hormonii care ajută la dezvoltare în momentul restricției vaselor de sânge se enumără hormon de creștere, cum am mai zis, este proteina HCP72 cu rol în proliferare și creșterea masă musculară, mTOR complex 1 și mTOR complex 2 cu rol în procesarea proteinei și a creșterii masă musculară și ajungem și la factor de creștere insulinic, care are un rol important, mai ales pentru activarea, să zic așa, a celulelor STEM. Celulele STEM sau celulele satelit, dacă ați auzit de ele, ajută la hiperplazie musculară, nu hipertrofie, ci hiperplazie. Hipertrofia înseamnă creșterea în dimensiunea mușchiului și hiperplazie înseamnă înmulțirea celulelor musculare. Aceste celule satelit se află undeva spre exteriorul fibrelor musculare. Din câte știu, dar asta o să-mi spuneți și voi, am înțeles că celulele STEM vor fi reactivate, pentru că după o anumită perioadă ele se dezactivează. Așa că acest tricou eu cred și consider că ajută la reactivarea celulelor STEM. Bun, beneficiile acestui tricou includ creșterea masă musculară cu exerciții nu foarte intense, adică exerciții ușoare, repetări mai multe și ai aceleași beneficii ca atunci când ai lucrat cu o greutate foarte imensă. Are același avantaj ca și când ai lucrat HIIT. Când lucrezi HIIT, exercițiile de tip High Intensity Level, tocmai atunci dezvolți mai multă rezistență, mai multă masă musculară, mai multă forță. Ei, acest tricou ajunge la același echivalent cu HIIT-ul respectiv. Cu toate astea, testosteronul este crescut de 2 ori, de 3 ori chiar mai mult decât exercițiile pe care tu le faci în sală cu greutate maximă. Noi la mână nu îți soliciți articulațiile, care este un lucru foarte bun. Ai nevoie de greutăți mici și ai aceleași rezultate ca o persoană care lucrează cu greutăți foarte mari. Bun, dacă doriți să încercați acest tricou să vedeți cum funcționează, vă rog să mă contactați și eu să vă ajut cu cele mai multe informații de care dispun. Spor!